Salut, oameni! În acest vlog o să reușesc să fac tot avionul să-mi aplaude, să ajung în Turcia, să fac sport, să mănânc, să dorm, să privesc cum oamenii erau să moară, să merg la bazar turcesc, să tusesc, să o țin pe maică în brațe, să pun în mașină cânticele Sabrina Carpenter, să stau la clasa VIP în avion și să ajung din nou acasă. Vizionare plăcută! Mai pe scurt, noi aici toți am ajuns și n-am întârziat. Ca să înțelegeți ce se întâmplă în următorul cadru, trebuie să vă spun ce fac eu cu maică mea. Mai pe scurt, noi avem un vis. Să zicem o poezie foarte ușoară fix când avionul coboară, că uneori oamenii mai aplaudă. Și să iasă că după ce spunem poezia, tot avionul să ne aplaude. Hai mai întâi să vă arăt prima încercare, că e super amuzantă, și după aia ce ne-a reușit acum. Asta e că mai vară trebuie o poezie despre vară. Afară ninge liniște și în casă arde focul. Iar noi pe lângă mama stăm, așteptăm să ne aplaude avionul. Crețe, nu știu, părul creț, fură rață din coteț. El se jură că nu fură, dar l-am prins cu rața în gură. Hai, bă! Și oamenii n-aplaudă. Se țenuși cu părul creț, fură rață din coteț. El se jură că nu fură, dar l-am prins cu rața în gură. Se țenuși cu părul creț, fură rață din coteț. El se jură că nu fură, dar l-am prins cu rața în gură. Noi am ieșit din avion. Da, tare, super. Mergem. Noi am ajuns și dați să vă arăt cum aici tot arată. Acolo e intrarea și aici intrăm și aici ne întâlnesc două statui. Da, asta e David și asta e Manica. Noi am mâncat și acum ne-am culcat pe niște fotoliete de astea și eu, caroci, cu mamica un picuț am dormit și atât în sfârșit ne-au dat camerele în care noi putem să dormim. Băia, v-am dus cu mămica la salon și ne-au spus că ți-a nu se poate în sandale și în capăci, că se poate numai în... cum le spunesc? Numai în Adidas. Numai în Adidas. Dar pe la urmă noi am negociat și ne-au spus că mai trebuie să încălțăm ciorapi sub sandalele noastre. Așa că dau next spre. Absolut tot budă. Dacă e sportiv de performanță. Noi am reușit să facem cât ei nu erau aici, așa am reușit. Suntem bergis. Helicopter, helicopter. Bine, papa! Put on a happy face. Voi sunteți frichi? Tung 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 sahur. Condiționer Sigma. Mai pe scurt, aici este tiramisu. Tiramisu. Wow, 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 wow. Foarte, foarte, foarte fruta. Și pe de dată, paprăguncic. Dora Habagata. E mămicuță, dar dacă eu mă respect maximal. Wow! Eu așa ceva încă în viața mea n-am văzut. Mai pe scurt, astăzi este ultima zi și am decis să slăbesc. Smile face. Iată chestiulica, waffles-urile ei. Nu le-am mâncat până la capăt. Dar eu, dacă mi-am luat blincica aranjată frumos, am ușa să o mănânc. În concluzii, blincica aranjată frumos se mănâncă mai bine decât waffles. Plecăm de aici. Tu pe mine în brațe. Dar cât poate? Numai tu la mine, numai tu la mine. Gata? Max Goda. Дай, бай. Что ты пашешь?
Ultima zi. N-am niciun make-up. Mother Crusher. Noi am ajuns la aeroport. Noi, deoarece suntem VIP, ne-am dus la ștucică de asta VIP și după mai repede trecem cu acesta. Am găsit o fetiță cu gentuță cu hațune micu. Am ajuns la avion, care estetic, care super. Nu știu cum, dar noi cumva am ajuns la clasa VIP în avion, așa că dați să vă dau un avion tour. Aici este mâncare și pe gratis. Spune smile face. Smile face. Am zburat. Papa Turcia. Hai să văd și cât jocuri. The fuck? Și acolo sus arată unde noi suntem. Așa, l-am pus și am cred că așa trebuie să apăs. Ia? Oh! Băi, ia, fuck. Mi-am luat și iată de asta. Și noi ne coborâm. Cred că nu făpărul crezi, fără raza din bătia, ce să vedă că nu dar l-am prins cu... Că să vă făpărul crezi, fără raza din bătia, să jură că nu fără dar l-am prins cu... Rața în gură. Noi am ajuns și eu nu vreau să mă combor. Mi-ajută mine pe de aici. Mămicuța, cum ți s-a părut această experiență? Păcat că așa repede s-a terminat pentru că eu n-am reușit să privesc Snow White până la capăt. Dar ție cum ți s-a părut? De top, nici eu n-am reușit să privesc până la capăt. S-a stricat. Mămicuța, dar ce faci? Mă plictisesc. Nu, mai spune cealaltă. Mă siftiflesc. Mai pe scurt, asta a fost tot vlogul. Sper că v-a plăcut. Și dacă v-a plăcut, puneți like acolo în comentariu. Știți ceva așa pe bratski, pe sestrinski. Și vă urez o seară, dimineață, noapte, seară plăcută. Pa, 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 pa!